Vărsătorii mei frumoși, bine ați venit, dragilor, la etalarea lunii octombrie, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Vărsător. După cum știm, vom face crucea celtică și vom scoate două cărți în plus pentru a vedea provocarea și surpriza lunii, bineînțeles. Hai să vedem, așezăm cărțile. Să vedem ce vor să ne spună pentru voi, pentru luna octombrie. Energia ta, luna, wow! O energie de mister, o energie de intuiție, o energie de secrete, o energie de ceață. De ce nu? Poate fi ceață, ești tu, poate, confuz în această perioadă. Nu știi ce să faci, nu vezi lucrurile cu claritate, se întâmplă ceva. Da? Se întâmplă ceva cu energia ta. Hai să vedem situația. Avem un 6 de bâte. 6 de bâte reprezintă o poziție de succes, aș spune, o mândrie, un orgoliu personal. Caleașca. Aici e vorba de un succes. Ok, au sărit multe cărți. Avem forța, 7 de cupe și 10 de spade. Ok, cred că o să se audă un pic de gălăgie pentru că fiica mea urcă niște prieteni de ei acum și e posibil să facă niște gălăgie, să sperăm că nu o să fie prea mare, într-atât încât să nu ne înțelegem. Ideea este că la voi, faptul că vorbim despre o energie confuză, această energie confuză sau această confuzie are legătură cu un succes pe care voi încercați să-l controlați. Este ceva pentru ce luptați, nu știu, e o situație, un eveniment din care voi poate vreți să ieșiți sau pe care vreți să-l rezolvați. Însă, energia cumva sau hai să spunem că există un cert control al unor rezultate. Nu-ți mai face iluzia că poți controla rezultatele. Aici e vorba despre, ok, dă-ți voie să se întâmple ce trebuie să se întâmple. Poate să se întâmple lucruri bune, poate să se întâmple lucruri mai puțin bune. Important este că aici ceva se va termina. Indiferent că evenimentele sau rezultatele pe care tu încerci să le controlezi nu vor fi de succes și pot fi dezastruoase, să spunem așa, e ca și cum nu-ți pierde puterea personală, nu-ți pierde credința în tine, în propriile forțe și în curajul care te caracterizează. Tu continuă, e ca și cum continuă. Mergi în continuare la drum sau rămâi pe drumul ăsta, nu, însă renunță la a încerca să controlezi rezultatele, pentru că știm, dragii mei, toate acele proverbe care există și în românește, gen, nu știu, socoteala de acasă nu se potrivește cu aia din târg, trebuie să ținem cont de ele că au o noimă, nu sunt spuse așa de pomană, da? Așa că nu încerca să controlezi niciun fel de rezultat. În momentul în care ești confuz, da, dar îți faci iluzie în același timp, pentru că ambele cărți vorbesc despre iluzie, atenție, da? Încercând să controlezi acele rezultate, cu atât mai mult pot fi, hai să spunem așa, rezultatele negative. Dă-ți voie doar să se întâmple lucrurile, atât. Nu avem aici specificat despre ce vor să ne vorbească, despre ce acțiuni, despre ce evenimente, despre ce, dacă e vorba despre o arie a iubirii sau despre bani sau despre... Nu vorbesc cărțile despre asta. Pentru fiecare dintre voi, luați aceste mesaje și așezați-le acolo unde vi se potrivesc. În mintea ta, 4 de monede, la ce nu vrei să renunți? Ai un fix în capul tău, da? Ce este atât de fixat în capul tău? Ce viziune ai tu atât de fixistă? La ce nu vrei să renunți? La o idee fixă pe care o ai, la o credință, poate să fie și asta, nu zic că nu.
Atunci când ne dorim succes pe orice plan al vieții noastre, atunci când vrem să fim mândri de noi, pe orice plan al vieții noastre, atunci când vrem să pornim în trombă, da? Însă să ne controlăm rezultatele este un soi de, hai să zicem așa, fixism, da? În mintea ta ceva este implementat într-o manieră, aș spune, fixistă. Ia uite, uite ce spun cărțile. 8 de bătăi și moartea, asta vrea să ne spună că acele idei fixe, acea mentalitate, hai să spunem, încrustată, neclintită, e vorba despre schimbarea profundă a unor gânduri, păreri, modul în care tu percepi informația care vine către tine, care e ca și cum nu sparge informațiile care vin către tine, indiferent că citești, indiferent că asculți pe YouTube, habar n-am, asculți și pe mine aici, că citești cărți, că te duci ai conversații, da, cu alte persoane. Ideile tale tot fixe sunt. Părerea ta tot acolo încrustată este. E ca și cum nimic din exterior nu pătrunde acele fixații pe care le ai. Și moartea vine și spune, schimbă acest lucru. Lasă ca informațiile să pătrundă în tine. Deschide pumnul ideilor tale fixiste și dă-le voie informațiilor să îți schimbe modul în care tu înțelegi sau te ghidezi sau crezi cu tărie că așa trebuie să făcute lucrurile, da? Ce să zic, dragii mei, deschideți-vă către schimbare, îl avem aici pe Pluto, la tine acasă, în Vărsător, trebuie să accepti noutăți, trebuie să accepti alte idei, Vărsătorul este genul de arhetip care e foarte deschis către schimbare, este un revoluționar, se spune, însă se uită că partea negativă a Vărsătorului este ținut cu dinții de idei fixiste, pentru că de-aia este un semn fix de aer, da? În subconștient, împărăteasa. Ok, interesant, hai să vedem cu ce vine. 2 de spade și rege de cupe. Ok, în subconștient există un blocaj, dar este un blocaj și aici orbit. Și aici ai o convingere. La nivel subconștient, convingerea ta este că între tine, hai să spunem, mie mi-e indiferent că ești bărbat sau femeie, pentru că aici avem imaginea ambilor sau ambelor energii. Dacă ești femeie, blocajul este către a găsi un partener așa cum îți dorești tu, precum standardele tale, da? Iar dacă ești bărbat, blocajul este în privința femeilor, că femeia este prea independentă în ziua de azi, că nu mai găsești femei care să fie femei și nu să fie doar de așa foarte sigure pe ele, vrei femei mai maleabile, mai sensibile, mai, nu știu, da? Nu vrei o femeie independentă. Ai ciudat, nu-i așa? Vărsătorul, prin dorința lui de libertate, independență și, nu știu, hai să o numim fraternitate dacă vrei, pare că caută același gen de persoană, însă nu e chiar așa. În momentul în care dă peste o persoană independentă, sigură pe ea și așa mai departe, e ca și cum, nu, așa nu. Nu-mi place, eu vreau altfel de femei. Sau vreau altfel de persoană. Hotărăște-te ce vrei întâi. Că tu ești într-o mare ceață aici. La ce drum sau ce fel vrei tu să pornești la drum cu încredere, când cu încredere, forță, putere, determinare avem aici în toate aceste 3
cărți, când tu, pe dinăuntru sau în plan secund, ai o mare ceață și o mare frică și o mare credință că totul va fi un dezastru. Deci când pornești la drum, hotărăște-te pe ce drum și cum vrei să fie finalitatea acelui drum, da? Hotărăște-te ce vrei. Vrei o persoană sau vrei să-ți rezolvi problemele din punct de vedere al, nu știu, al sensibilității, a feminității, habar n-am, a siguranței de sine, pentru că aici avem împărătea sa care ne arată o energie completă. Această energie este acea persoană care nu are nevoie de iubire în viața ei, atenție, pentru că aici facem o mare confuzie unii dintre noi. Nu e vorba că tu ești o persoană independentă, hotărâtă, știi ce vrei, îți cunoști valoarea și nu mai ai nevoie de iubire în viața ta. Asta e cea mai mare tâmpenie pe care o credem. Însă, în momentul în care tu ești o persoană independentă sau vrei să devii această persoană, nu ai cum să nu recunoști ce bube ai, ce blocaje ai, ce fixuri ai și ce trebuie, Doamne, să implementezi nou în viața ta. Ce trebuie să accepti că trebuie să renovezi, nu știu dacă e corect în românește, da? Până nu faci această curățare mentală în fixismele tale, până nu faci această curățare de a nu mai porni la drum așa foarte pe repede înainte, în forță, în viteză și te dai cu capul de primul gard pe care îl întâlnești din cauza faptului că nu ai control asupra vitezei cu care intri în acțiune. Poate n-are noimă, dar nu are cum să n-aibă noimă. Voi trebuie să înțelegeți la ce se referă aceste cărți. Ori te hotărăști să vezi ce fixisme ai și în interiorul tău în legătură cu propria ta persoană, cu imaginea ta, cu feminitatea ta în cazul în care ești femeie, cu iubirea sau cu partenerii de viață. Hotărăște-te odată pentru totdeauna și ia și scrieți pe o hârtie ce vrei, Doamne, tu de la această viață, unde vrei să ajungi în urma atitudinilor sau acțiunilor tale, unde vrei să ajungi în legătură cu iubirea, ce îți dorești pe plan amoros. Hotărăște-te odată, pentru că trebuie să faci mari schimbări aici din punct de vedere mental. Trebuie să te deblochezi tu, pentru că tu singur ești blocat în acești termeni de fixism mental sau emoțional. Credințe acolo, bine, strânse. Poate unele din aceste credințe nu sunt conștientizate, însă pentru asta trebuie să facem noi curățenie și introspecție interioară, da? De aia se află Pluton Vărsătorul, să îți arate ce rahaturi trebuie să dispară din tine, din interiorul tău, din jurul tău, ca să renaști, că el despre asta vorbește Pluton, despre un nou tu. Trezește-te odată și caută-ți acele năravuri fixiste pe care le ai și care nu te duc acolo unde tu îți dorești, la succes. Da? Nu te duc acolo, te duc la ruină, te duc la pierderi, te duc la trădări, te duc la o altă mare grămadă de evenimente urâte sau negative, pentru că tu nu e aia, nu e adevărat, eu n-am fixismul ăsta, eu n-am aia, eu n-am. Da? Acum, tu faci cum vrei, dar eu zic caută-le, că le vei găsi. În trecut, Marele Preot. Ok, unii dintre voi văd aici că ați fost căsătoriți, ați avut experiențe în iubire sau, mă rog, ați fost în relații serioase, dar Marele Preot și el vorbește tot de fixisme, moștenite, da, sunt dogme
Și avem magicianul și 4 de cupe. Vedem cum poate, de ce nu. Unii dintre voi ați moștenit pe plan de ADN, cum zic eu, multe dogme de la părinți, multe păreri, multe credințe și așa mai departe. Poate în ultima perioadă unii dintre voi ați încercat să faceți niște lumină pe acolo. Poate ați încercat să vă inspirați, da? Și să vedeți care sunt dogmele alea. Dar nu cred că ați reușit în totalitate la ce văd aici. Nu. V-ați deschis într-un fel sau altul sau ați analizat o altă oportunitate de a materializa altfel în viața voastră sau a materializa altceva în viața voastră. Însă, deocamdată încă v-au mai rămas multe, aș spune, o problemă de fixism este viteza, în primul rând. Viteza cu care începi lucrurile, viteza mentală pe care o ai, viteza cu care vrei să se întâmple lucrurile în viața ta, viteza cu care vorbești, poate vorbești prea mult și nu asculți, atenție, poate să fie și asta un mare defect. Vorbești foarte mult, nu doar pentru că ai un vocabular foarte vast, ci pur și simplu pentru că în loc să asculți, vorbești. Vorbești peste persoana care vorbește cu tine, atenție și la asta, pentru că nu se întâmplă nicio transformare când doar e vorbărie și nu este o profunzime a subiectului respectiv. Ca să putem să, hai să zicem așa, să facem schimbări în interiorul nostru, trebuie să existe și acum vorbesc eu și îți dau voie și celălalt își dă voie să te asculte și când celălalt vorbește, oricine ar fi el celălalt, când celălalt vorbește, tu trebuie să știi să asculți ca să poți să integrezi informația care vine către tine. Și celălalt blocaj este ori din punct de vedere personal că tu nu te regăsești bine în propria ta energie, nu ești bine cu tine, ori pentru că ai o mare problemă din punct de vedere al alegerii partenerilor, ori pentru că ai o mare problemă în general cu iubirea, ca și cum nu mai îmi trebuie vecii vecilor. Sunt credințe pe care le avem unii dintre noi. Dacă se rezolve aceste lucruri, probabil ceva se va schimba în viața ta. Pe viitor avem 4 de cupe. Se repetă acest 4 de cupe, îl vedem în trecut, aici, în următoarele 3 luni de zile, este ca și cum ți se spune, analizează cu adevărat ceea ce vezi acum și aici în viața ta. Hai să vedem la ce se referă. 9 de cupe. Ok. Și 3 de bâte. E foarte interesant de ce. Pentru că, pe lângă faptul că 4 de cupe ne arată sau ne vorbește despre a analiza ce ai în momentul ăsta și cât de insatisfactoriu sau nesatisfăcut ești cu ceea ce ai, pentru că insatisfactoriu cred că e un cuvânt care mi l-am inventat. În momentul în care cazi în butoiul ăsta de cu melancolie și zici am, domne, nu știu, am aia, dar nu sunt satisfăcut, nu-mi place viața mea, da? Eu vreau altceva, am o dorință aici cu 9 de cupe. Ca viitorul meu să fie X, Y, Z, cum vrei tu, cum crezi tu că îți dorești. Ideea este că analizează și vezi ce poți schimba, pentru că una este să analizezi și să zici nu-mi convine nimic din ceea ce am în viața mea sau nu-mi convine cum merg lucrurile în viața mea, dar stau așa pe degeaba și nu fac absolut nimic ca să am un alt viitor sau să se întâmple alte lucruri în viața mea pe viitor. 4 de cupe în același timp ne vorbește și despre a fi mofturos. Ok. De ce nu ești satisfăcut cu ceea ce ai? Ce-ți lipsește? Caută ce-ți lipsește. Dar nu te fixa pe ce-ți lipsește, pentru că degeaba tu stai așa cu vorbăria toată ziua.
trebuie să țin de ceea ce am, nu pot să pierd ceea ce am, folosesc timpul ca să vorbesc și să pur și simplu, timpul meu trece prin vorbărie goală, fără să introduc nimic în interiorul meu pentru că nu mă deschid, da? Vorba lungă sărăcia omului, cum se zice, azi mi-a dat cu proverbe despre voi, da? Sau aici în zodia Vărsătorului, în loc să stau și să zic, ok, domne, nu-mi place ce văd, vreau altceva. Ce vreau? Știu că vreau altceva pe viitorul meu. Vreau să mă simt fericit, vreau să mă simt împlinit. Ok, și de ce ești doar în butoiul cu melancolie? O să am eu astea la Paștele Cailor. O să pot să fac eu nu știu ce, nu o să pot să fac. De ce tinzi să cazi doar în butoiul negativ în care să confirmi și să afirmi că nu vei ajunge niciodată? Ce-ar fi să analizezi și să zici, ok, sunt în punctul ăsta acum, dar eu vreau altceva. Și ies din melancolie și zic, ok, concret, care e problema pe care o am eu? De ce nu cred niciodată, da? De ce sunt capricios așa și cred și plângăcios că nu o să am niciodată ceea ce îmi doresc? De ce când vine ceva către tine, 4 de cupe are o cupă aici, ca o invitație, o cupă ca și cum o mână care, da, uite aici se vede mult mai clar. O mână care aduce o cupă, dar persoana asta nu o vede, pentru că ea e centrată așa pe pesimism, da, pe capriciu și pe moftureală. De ce când vine ceva către tine, ori nu crezi, ori nu vezi, ori... Da? De ce? Întreabă-te. Sunt multe chestii de astea care, vezi, zic eu că sunt bube în cap. De ce nu vrei să le vezi? De ce nu vrei să accepti că ai de făcut o muncă personală cu tine, să te descotorosești de foarte multe lucruri de genul ăsta? În primul rând de fixism. Fixismul ideilor sau a credințelor. Întreabă-te ce înseamnă pentru tine siguranță, stabilitate, zonă de confort, ce înseamnă pentru tine lucrurile astea. Întreabă-te toate chestiile astea. Ce înseamnă pentru tine un partener iubitor, stabil, nu știu, sensibil, sigur pe el în același timp? Ce înseamnă pentru tine toate lucrurile astea? Ca tu să poți să ai un partener de genul ăsta, în primul rând, tu trebuie să fii așa. Da? N-ai cum tu să fii cai verzi pe pereți, confuz, să fii cu viteza a 6-a din prima, da? În viața asta și să ceri o persoană sigură pe ea, să ceri o persoană stabilă, să ceri o persoană iubitoare, să ceri o persoană deschisă emoțional, să ceri o persoană care să te iubească sau care să construiască o relație sănătoasă și funcțională lângă tine. Când tu ești așa. Da? Deci rezolvă-te pe tine întâi sau rezolvă-ți tu toate păsăricile din capul tău și apoi va fi inevitabil să nu ajungă, să nu apară, cineva în viața ta. Dar dacă stai aici bosunflat și mofturos și prăpăstios și habar n-am cu alte soiuri de credințe, ce să zic, nu o să poată nimeni să vină și să-ți rezolve ție treaba. Provocarea, nebunul, ia-o de la zero. Haide, treci la acțiune, dar nu ca nebunul. Atenție, pentru că, da, Vărsătorul are sămânța asta de, ca și berbecul, de aruncat cu capul înainte, da? Ia uite, 3 de spade, și 5 de cupe. Deci, provocarea este să o iei de la zero, dar condiția este să nu o iei ca nebunul. Condiția este să te eliberezi odată pentru totdeauna de tot trecutul ăla dureros, de toate traumele tale, de toate părerile
de toate suferințele, de habar n-am, eliberează-te odată de toate prostiile și ia viața de la început. Condiția am zis că este să nu o iei ca nebunul. Dacă o iei tot pe viteză, pe repede înainte, există riscul, nebunul este o energie riscantă, pentru că el nu are frică de nimic, el se aruncă așa, e pe marginea propastiei, dacă mai face un pas, cade în hău aici, da? Deci aici e vorba despre, ok, când tu ești pe buza prăpastiei și știi și simți, pentru că știi, tu caută în viața ta evenimentele care te-au dus la ruină. Caută în viața ta evenimentele în care tu ai, nu știu, ai făcut acțiuni riscante sau n-ai ținut cont de consecințe și consecințele au fost astea, fatale. Dă timpul înapoi, că nu e atât de greu. Toți avem amintiri și toți știm unde greșim. Important e să ne trezim și să ne dăm seama. Băi, nu mai vreau să fac ce am făcut. Deci, există riscul să suferi din nou dacă o iei din nou de la capăt, așa pe repede înainte, vitezomanugică, care nu ține cont de nimic și de nimeni și care vrea să facă pentru că așa are el chef să facă. Da? Acum, na, alegerea este a ta. Surpriza. As de bâte. Așii sunt un nou început. Hai să vedem. 10 de bâte. Și împăratul. Surpriza poate fi una plăcută, să spunem așa, pentru că bâtele înseamnă informații, bâtele înseamnă inspirație, bâtele înseamnă, nu știu, chef, vitalitate, voință, da? Poate exista această surpriză în care să te regăsești. Da, domne, vin informații către mine, mă incită, mă excită, mă inspiră să o iau, domne, de la capăt. Să încep din nou. Să-mi pun voința, ambiția și să o iau de la capăt. 10 de bâte este cartea bagajelor. Este cartea încărcăturii. Îmi asum mai mult decât pot să duc. Sau fac mai mult decât trebuie să duc. Mă complic cumva. Îmi complic viața. Dacă este vorba despre un nou început, începe fără să mai intri în complicăciuni. Controlează-te, avem împăratul aici, controlează-te. Și triază, îmi vine să spun, ce lucruri care pentru tine par importante nu sunt de fapt decât o încurcătură, adică îți îngreunează acest nou început, îți îngreunează evoluția. Pot fi bagaje gen, atenție aici, putem avea imaginea bagajelor, de autoritate. Ești o persoană foarte autoritară, ești o persoană foarte rece, ești o persoană care privește lumea de sus, poate fi și asta. Nu inspiri căldură, inspiri autoritate foarte mare. Inspiri un respect din ăla, cum să zic, care nu se bagă nimeni în seamă cu tine, că nu știe ce reacție o să ai. Împăratul e împărat, dragii mei, trebuie să înțelegem că împăratul este autoritatea supremă, sau era cel puțin în antichitate, ca să ne dăm seama, da? În lumea secolelor trecute era autoritatea supremă. Da? Cine avea curaj să-i spună împăratului, vezi că ai idei fixiste? Păi tăia capul, da? Deci poziția ta sau ceea ce tu târăși după tine și trebuie să te descotorosești pe acest nou drum, poate fi această nevoie de a bate cu pumnul în masă, de a zice eu sunt cel mai tare în viața mea,
Nu știu, habar n-am ce spui tu acolo. Descotorosește-te de această imagine. Concluzia. Paj de spade. Ești aici să cercetezi și să înveți. Ești la fel de elev ca oricare alt elev, adică ca oricare altă persoană născută pe această planetă, pentru că toți am venit să învățăm ceva. Nu cred că am venit de pomană. Regina de cupe, ai venit să înveți, nu neapărat să înveți să iubești, atenție, ci să înveți să te sensibilizezi. Și turnul. Și să înveți să, hai să spunem așa, să nu mai ai, îmi vine să spun colapsuri emoționale. Colapsurile emoționale, nu știu dacă sună românește corect, dar mă înțelegeți. Colapsul emoțional se întâmplă în momentul în care suntem exagerați, în care lucrurile vrem să iasă, controlul acelor rezultate despre care vorbeam, vrem să iasă lucrurile așa cum vrem noi, relația noastră vrem să fie așa cum vrem noi, afacerea noastră vrem să fie așa cum vrem noi, habar n-am, copiii noștri să fie așa cum vrem noi și atunci ajungem într-un colaps emoțional, pentru că nu se poate duce. Este doar un soi de iluzie, o altă iluzie. Aici avem un turn de fildeș în care două persoane, un rege și o regină, aici avem regina deja, un rege și o regină, au fost sau s-au încuiat în turnul lor de fildeș în imaginea perfecțiunii, lăcașului lor sfânt, dacă vrei, da? Și nu mai aveau contact cu nicio persoană din exterior. De-aia se numește turn de fildeș, unde credeau că lumea lor este perfectă, viața lor este perfectă, ei doi sunt perfecți și restul lumii sunt tururu. Aceste două personaje nu au realizat de fapt că acest turn de fildeș pe care l-au construit în viața lor sau în jurul lor, doar în jurul lor, nu avea o temelie sănătoasă. Era o iluzie sau era așezată pe niște sau pe pe un teren alunecos. Când construim ceva, turnul înseamnă construcție. Când construim ceva fără baze sănătoase, la un moment dat, viața vine și ne arată că această construcție nu are o fundație. Și atunci vorbim despre un colaps în jurul nostru, un dezastru. Această construcție se poate dărâma în orice moment. Acel turn de fildeș pe care ți l-ai construit se poate dărâma sau poate s-a dărâmat de multe ori și tu nu ți-ai dat seama. Turnul acționează de atâtea ori, de câte ori e nevoie ca noi să ne trezim. Ca noi să simțim acel colaps usturător în interiorul nostru, ca să ne dăm seama că, Doamne, n-am învățat lecția. Ce-ți rămâne de făcut? Să înveți din atâtea colapsuri emoționale și atâtea dezastre sau pierderi sau eșecuri pe care le-ai avut în această viață. Să înveți. Când vrei să înveți ceva? Când tu ești, nu-mi trebuie mie ideile altuia, nu-mi schimbă nimeni părerea, nu și emoțional și mental, da? Vor continua să existe colapsuri, vor continua să existe dezastre în viața ta, atâta timp cât rămâi pe poziție de încrustare. Uite-te la ambele persoane, sunt așezate cu curul, fiecare cu tezaurul ei, da? Asta are aici un un cufăr, da? Și asta stă cu fundul pe o piatră. Și aici e ca și cum nimeni nu mă poate mișca din loc. Fixism în ambele părți.
Ce vrei să-ți spun mai mult de atât? Îmi pare rău, dragii mei vărsători, eu vă iubesc și pe voi, la fel cum iubesc orice altă persoană pe această planetă, indiferent de zodie, dar ceea ce se vede sau ceea ce au vrut această etalare să reveleze este asta. Cine are ochi să audă, să vadă și urechi să audă, va face schimbări. Cine nu, uite, așa, dezastre peste dezastre, colapsuri peste colapsuri, pierderi peste pierderi, până când ies din iluzie și mă pun cu adevărat cu picioarele pe pământ și încep să fac, da? Încep să fac o muncă cu mine. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup, ne vedem. Ciao.